Salutare, Doinița! Bună seara, dragi telespectatori! Așa este, vin cu sfaturi utile, pentru că în această săptămână, mai exact la sfârșitul săptămânii, în noaptea de 29 spre 30 octombrie, schimbăm ora și trecem la ora de iarnă, ceea ce înseamnă că ora 5 va deveni ora 4, dar se pare că această schimbare a orei vine la pachet cu niște efecte negative asupra sănătății noastre. De aceea am vrut să aflăm mai multe detalii și am apelat la un specialist. Mai exact lângă mine este domnul neurolog Adrian Lupușor, pe care îl salut. Bună seara, domnul Bună seara. Adrian! Și vă mulțumesc în primul rând că ați acceptat să vorbim. Mulțumesc de invitație. Pe baza acestui subiect. Vreau să ne spuneți cum ne afectează sănătatea schimbarea acestei ore. Trebuie să ne dăm seama că corpul nostru are în jur de 37 trilioane de celule și per secundă se întâmplă în jur de 1 miliard de reacții biochimice. Ceea ce presupune un proces destul de complex în gestionarea tuturor proceselor fiziologice și comportamentale. Ori modificarea cu o oră a ritmului nostru presupune o reajustare a tuturor proceselor. Până oară când noi mâncăm, la o anumită oră, corpul este pregătit de această acțiune. Când noi ne culcăm, corpul e pregătit dinainte de somn. Când noi lucrăm, corpul se pregătește dinainte. Acum, modificând această oră, corpul are nevoie să se reprogrameze în mai multe aspecte. Ceea ce, în cazul unui corp sănătos, nu e o problemă. El se adaptează, zicem, destul de rapid. În cazul unui corp sau unei persoane cu careva patologii cronice, aceasta poate să se manifeste prin careva agravări a unor boli care le are pacientul. Dar, în genere, să zicem că acum revenim la ora naturală. Deci noi revenim la ora obișnuită nouă. Problema mai mult este în primăvară, când trecem la ora de vară. Atunci noi scurtăm și atunci noi, practic, trebuie să ne trezim cu o oră mai devreme. Și atunci sunt mai multe cazuri, inclusiv de atacuri de cord, accidente cerebrale, inclusiv și accidente dimineața pe drumuri, din cauza că oamenii sunt mai somnoroși, fiindcă nu își suplinesc somnul. Acum, trecând la ora naturală, să-i spunem așa, sunt mai puține complicații și posibil că suferă mai mult cei care suferă de insomnie, fiindcă o să se trebuiască să se culce mai devreme și având și așa probleme cu adormitul, poate cumva să se răsfrângă. Și cum am mai zis, pacienții cu boli cronice care au nevoie de mai mult timp să se readapteze la noul ritm circadian. Dar aceste simptome pe care le resimțim, da, după schimbarea orei, ar trebui să ne îngrijoreze într-o formă sau nu? Păi depinde de simptome, depinde de problema care apare. Uh-huh. Fiecare om își cunoaște boala și dacă își dă seama că simptomele sunt grave, trebuie respectiv să le rezolve. Dacă nu, nu, cred că în câteva săptămâni problema de obicei se rezolvă. Dar care este rolul ceasului biologic intern? Foarte important. Vă dați seama de multitudinea de procese fiziologice care au loc în corpul nostru. Și atunci ceasul biologic este acea structură, e un nucleopar în hipotalamus nostru, numit nucleus suprachiasmatic, care are o funcție de a sincroniza toate procesele între ele și procesele interne din corpul nostru cu acei factori externi. Cel mai important factor fiind lumina. Deci corpul nostru e adaptat să se sincronizeze cu alternarea întunericului și luminii de afară. Ori, când este ziua, noi suntem activi și lucrăm, iar când este noaptea, întunericul face ca în creierul nostru să se secrete melatonina, acel hormon care va pregăti somnul, va induce somnul și va fi implicat într-un șir de procese care au loc în timpul somnului. Plus asta, în afară de lumină, mai avem și alte procese care trebuie sincronizate. Bunoarea, alimentarea, interacțiunea socială, activitatea fizică, absolut tot. Respectiv, ceasul biologic ne ajută să fim mai eficienți, mai productivi și să reușim să sincronizăm procesele fiziologice și comportamentele noastre cu mediul extern. Dar ce ar fi dacă noi am renunța la schimbarea orei și am continua să păstrăm ora așa cum avem? Deci
dacă să vorbim care ar fi ora naturală, ar fi ora la care noi acum trecem iarna. Cu toate că acum am din literatură care am văzut-o, posibil că vom trece primăvară din nou la ora de vară și vom rămâne deja la ora de vară. Bine, acum cred că partea mai rea este atunci când sărim și când și toamna și primăvară trebuie să ne reajustăm. Dacă rămânem la o oră, deja o să fie mai ușor pentru corpul nostru și o să evităm o serie de probleme atât medicale cât și rutiere. Cum ziceam anterior, primăvară crește numărul de accidente rutiere în primele zile după trecere la ora de primăvară. Deci o să fie mai bine. Și aproximativ în cât timp corpul nostru se adaptează după schimbarea orei? Cum ziceam anterior, un corp sănătos se adaptează mai rapid, un corp mai bolnav, un corp mai în vârstă, are nevoie de poate și până la o lună să se adapteze. Domnul Lăpușor, vă mulțumesc tare mult. Cam atât de iniția de aici. Sper că au fost utile sfaturile noastre și noi ne revedem mai târziu. Da, ne revedem mai târziu, Magdalena. O să revenim la tine pentru niște sfaturi de frumusețe.